În timp ce mare parte din Europa tremură la temperaturi sub 0 grade, există un loc unde poți sta în tricou în mijlocul iernii. Un loc unde temperatura urcă frecvent la peste 25 de grade, unde poți merge la plajă în februarie și unde peisajele par desprinse dintr-o altă lume. Bun venit în Gran Canaria! Dar, înainte să-ți rezervi vacanța, trebuie să știi că insula nu este doar soare și plajă. Există microclimate extreme, vânturi care îți pot schimba planurile și zone unde e mereu nor, sau există un fenomen spectaculos numit calima și aduce nisip din Sahara, transformând totul în portocaliu. Rămâi cu noi și hai să-ți arăt în acest video tot ce trebuie să știi despre Gran Canaria pentru vacanța de iarnă. Unde să stai, ce să eviți, cum să te pregătești și dacă merită cu adevărat. Dar Gran Canaria iarna nu este doar despre vreme bună, este despre locuri ascunse, sate autentice și peisaje ce par din altă lume. În acest video îți arăt tot ce trebuie să știi și locurile pe care majoritatea turiștilor nu ajung să le vadă. Gran Canaria face parte din insulele Canare, un arhipelag spaniol aflat în Oceanul Atlantic, la aproximativ 150 de kilometri distanță de coasta Africii. Poziția sa geografică este motivul principal pentru clima blândă pe tot timpul anului. Iarna, temperaturile medii sunt între 20 și 25 de grade ziua și rareori scad sub 15 grade noaptea. În februarie am prins și peste 30 de grade. Apa oceanului are în jur de 19-20 de grade, ceea ce pentru unii este perfect pentru un not, iar pentru alții e o provocare. Aici diferența între anotimpuri este destul de mică. Nu există ierni în sensul european al cuvântului și, practic, Gran Canaria oferă o vară eternă. Dar există un detaliu important pe care mulți turiști nu-l cunosc: microclimatele. Gran Canaria e denumită adesea continentul în miniatură și pe bună dreptate. În doar câteva zeci de kilometri, peisajul și clima se pot schimba radical. Sudul insulei, în zone precum Maspalomas, Puerto Rico sau Amadores, este arid, însorit și stabil. Aici sunt cele mai multe zile cu cer senin, motiv pentru care majoritatea resorturilor sunt construite în această parte. Nordul, și în special în zona capitalei, Las Palmas, este mai verde, mai umed și mai predispus la nori. Munții din interiorul insulei acționează ca o barieră naturală care oprește norii în partea de nord a insulei. Și asta înseamnă că poți pleca din Las Palmas pe o vreme înorată și după mai puțin de o oră de condus să ajungi în plin soare în Maspalomas. Pentru unii turiști, tocmai acest detaliu poate face diferența sau le poate distruge vacanța. Cu alte cuvinte, alegerea zonei potrivite de cazare este esențială. Dacă vii pentru plajă și vreme sigură, sudul este alegerea ideală. Maspalomas și Playa del Ingles oferă plaje vaste, dune de nisip spectaculoase și infrastructură turistică excelentă. Meloneras este o zonă elegantă cu hoteluri de lux și promenadă modernă. Un loc cu adevărat special este Puerto de Mogan.
cu soare blând, plimbări printre casele albe împodobite cu flori și canale care i-au dus numele de mica Veneție a Gran Canariei, aici găsești o plajă protejată, apă liniștită, perfectă pentru un not și apusuri care colorează portul în nuanțe de auriu. Pe insulă există și plaje protejate de vânt perfecte pentru familiile cu copii. Doar o clipă, le vom lua pe rând în câteva minute. Dacă nu vii în Gran Canaria doar pentru plajă și vrei o experiență autentică, Las Palmas oferă viață locală, gastronomie și plaje urbane. Și cu puțin noroc, în februarie prinzi carnavalul de la Las Palmas. Un pic mai puțin fastos decât cel de la Rio, dar foarte spectaculos. Dar adevărata magie a insulei nu se află în orașe. La doar câteva zeci de minute de aglomerația litoralului se află sate care spun povestea reală a insulei Gran Canaria. În partea de nord a insulei există sate autentice care cu siguranță merită vizitat și vom aminti doar câteva dintre acestea. Arucas este fără îndoială unul dintre ele. Arucas impresionează prin arhitectura sa neogotică și prin celebra biserică construită din piatră neagră vulcanică. Străzile sale elegante și atmosfera liniștită oferă o pauză perfectă în afara zonelor turistice. Firgas e un sat mic, dar spectaculos și cunoscut pentru aleea sa în trepte, decorată cu mozaicuri care reprezintă toate municipalitățile insulei. Apa curge pe lângă aceste mozaicuri, creând un decor unic și fotogenic. Este o oprire scurtă, dar memorabilă. Terror. Acest loc nu este doar un simplu sat, este inima tradițiilor din Gran Canaria, unde fiecare stradă spune o poveste și unde casele coloniale cu balcoane din lemn sculptat te poartă înapoi în timp, iar aerul miroase a chorizo de teror și a dulciuri locale proaspete. În piața centrală, Basilica Nuestra Señora del Pino veghează liniștea locului, atrăgând pelerini și călători deopotrivă. Ne-am oprit și noi să-i facem o vizită.
Și vă ziceam la început că insula este plină de locuri ascunse, cu frumuseți naturale, cu peisaje ca de pe altă planetă și de situri preistorice. Haideți să trecem câteva în revistă înainte de a reveni la plajă. Barranco de las Vacas este un loc puțin cunoscut, dar foarte spectaculos. Canionul îngust, sculptat în rocă vulcanică de râul care urge în rarele ocazii când plouă, amintește de Antelope Canyon din Arizona. Formele ondulate și culorile calde creează un decor perfect pentru fotografii și cadre memorabile. Se află la circa 30 de kilometri distanță de Las Palmas. Fuentes de los Azulejos din Valea Agaete este un alt loc care pare ireal. Culorile stâncilor sunt create de mineralele din sol și dau impresia unui tablou pictat manual. Este o oprire scurtă, dar una dintre cele mai neobișnuite de pe insulă. Între Las Palmas și Agaete veți găsi cenobie de Valoron. Pentru o incursiune în trecut, acest loc oferă o perspectivă fascinantă asupra vieții prehispanice. Acest sit arheologic format din sute de cavități săpate în stâncă era folosit pentru depozitarea cerealelor și este o dovadă impresionantă a ingeniozității populațiilor care au trăit pe insulă înainte de sosirea spaniolilor în secolul al XV-lea. Bun, haideți să revenim la plaje. Și când e vorba de plaje iarna, sudul insulei oferă cele mai bune condiții. Practic, în 40 de kilometri distanță găsești cele mai cunoscute și cele mai vizitate plaje din Gran Canaria. Să le luăm pe rând. Din Las Palmas, în 45 de minute ajungi la Playa del Inglés. Este o plajă imensă cu nisip auriu care se întinde până la spectaculoasele dune din Maspalomas și este perfectă pentru plimbări la apus. Ziua înseamnă soare, sporturi nautice și relaxare la malul Atlanticului, iar noaptea stațiunea se transformă într-un centru vibrant, plin de restaurante, baruri și viață de noapte. În imediată apropiere se află Maspalomas cu dunele sale uriașe care amintesc de Sahara. Valuri de nisip auriu se întind spre orizont, modelate de vânt într-un spectacol natural mereu schimbător. Acest tablou dramatic este perfect pentru plimbări liniștite sau pentru fotografii memorabile.
Situată pe coasta de sud-vest a insulei, Amphi del Mar este o plajă artificială care impresionează prin nisipul său alb adus din Caraibe și apa incredibil de calmă, protejată de un dig care o transformă într-o adevărată lagună. Chiar dacă este asociată cu resortul Amphi, plaja este publică și poate fi vizitată de oricine. În apropiere găsești restaurante, cafenele, activități nautice, ceea ce o face perfectă pentru o zi întreagă de relaxare. Da, îi zici că e un stup aici. Plin de cazări. Mai puțin spectaculos, mult mai puțin spectaculos. Da, n-are șarmul portului Mogan. Da, foarte mic. Asta e marina și în capăt e plaja. La doar câțiva kilometri distanță se află plaja de la Puerto Rico. Este una dintre cele mai însorite și protejate stațiuni de pe insulă, mai ales iarna. Așezat într-o vale orientată spre ocean, orașul este ferit de vânturile puternice, ceea ce îl face ideal pentru zile de relaxare pe plajă în orice sezon. Este de asemenea și locul preferat al familiilor cu copii. Plaja are nisip auriu și ape calme, perfecte pentru not sau sporturi nautice, iar portul de agrement din apropiere oferă excursii pe mare, de la snorkeling până la croaziere pentru observarea delfinilor. Cea mai spectaculoasă dintre plajele din Gran Canaria este fără îndoială Playa de Amadores. Golful larg, protejat de diguri, oferă ape incredibil de calme și de o culoare turcoaz ce te face să uiți că ești în Europa, în februarie. Ca și la Amphi del Mar, nisipul deschis la culoare este adus special din Caraibe pentru a crea această atmosferă exotică ce contrastează frumos cu dealurile aride din jur. Dacă îți dorești o combinație între peisaj spectaculos, apă calmă și acces facil la facilități turistice, Playa de Amadores este una dintre cele mai sigure alegeri în Gran Canaria, iarna. Infrastructura rutieră în Gran Canaria este surprinzător de bine dezvoltată, făcând explorarea insulei simplă și plăcută. Autostrada principală CG1 leagă capitala Las Palmas de sudul turistic, iar drumurile sunt în general moderne și bine întreținute. Un lucru pe care îl observi rapid când conduci prin Gran Canaria este rețeaua impresionantă de tuneluri rutiere care străbat munții vulcanici ai insulei. Aceste tuneluri fac legătura rapidă între regiuni și transformă deplasările, care altădată durau ore,
în niște drumuri scurte și confortabile. Pe măsură ce urci spre interiorul muntos, șoselele devin mai înguste și pline de serpentine, dar oferă unele dintre cele mai spectaculoase priveliști de pe insulă. Cu o mașină închiriată poți ajunge rapid de la plajele însorite la sate de munte și peisaje vulcanice în mai puțin de o oră. Și apropo, noi am închiriat mașina prin firma Cicar, pe care vă recomandăm și vouă. Transportul public este bine organizat și conectează principalele orașe, dar evident nu oferă aceeași flexibilitate ca o mașină închiriată. Pentru unii turiști, transportul public este o opțiune practică și relaxantă, mai ales dacă vrei să admiri peisajele fără grija condusului pe drumuri montane. Un alt lucru important de știut este că Gran Canaria e o destinație populară iarna, mai ales în perioada Crăciunului și a Revelionului, și atunci prețurile ating maximul. După vârful de sezon din perioada sărbătorilor de iarnă, ianuarie rămâne aglomerată, însă februarie și martie pot oferi prețuri mai accesibile. Dacă nu sunteți adepții ofertelor last minute, atunci rezervările timpurii sunt esențiale pentru a obține cele mai bune prețuri la zboruri și cazare. În Gran Canaria, mulți turiști fac greșeala de a rămâne doar în resorturi și ratează sate precum Arucas, Firgas sau Agaete și locuri spectaculoase precum Bandama sau Barranco de las Vacas, locuri despre care vom vorbi în episoadele următoare. Gran Canaria nu este doar o destinație de plajă, este o insulă care merită cu adevărat explorată. Dacă ți-a plăcut acest clip, apasă like. Pe tine nu te costă nimic și pe noi ne motivează. Și scrie-mi în comentarii ce loc din Gran Canaria ți-a atras atenția și ai vrea să-l vezi în detaliu în episoadele următoare. Iar dacă plănuiești o vacanță aici, salvează clipul ca să-ți fie ghid când ajungi pe insulă. Abonează-te pentru că în următoarele episoade vei vedea locuri mai puțin știute din Gran Canaria, sate ascunse, trasee spectaculoase și colțuri de natură pe care nu le găsești în broșurile turistice. Ne vedem data viitoare. Mersi!